Doamnelor și domnilor, dragi fani ai sportului, bine v-am găsit la emisiunea Ora de Basket. Eu sunt Andrei Cojăcaru, iar începând de astăzi, în fiecare ediție, vă promit cele mai importante noutăți din lumea basketului național și internațional. Astăzi, în prima noastră ediție, îl avem ca invitat pe Oleg Sârghi, manager al clubului Troian Speranța. Bună seara, mulțumesc de invitație. Oleg, cu siguranță, printre mulți telespectatori, este o surpriză apariția ta de astăzi, tu fiind triplu campion european la haltere. Ce a stat la baza creierii unui club de basket? Am câteva prieteni, deja am mai mulți prieteni din basket, dar am avut câteva doar prieteni jucători buni, care și-au fost, ideea a fost a mea, dar încă tare nu, ideea a fost a lor, dar eu am susținut-o. Și am susținut-o așa, nu în glumă. Cunoaștem că multe echipe sunt din care participă în campionatul național sunt monitorizate de consilii raionale, primării și instituții de învățământ. Care este procesul de fondare unui club de basket? Noi am strâns un set de documente și am dus la Ministerul Justiției și ce de logo-ul noi am înregistrat la AGP și atât. Restul, problemele cu bani. De fapt, este un mod simplu, da, de înregistrare ca în baza unei organizații obștești. Nu e atât de greu. Da. Ce presupune administrarea unui club de basket? Ar trebui conducerea clubului să se limiteze doar la procesul de antrenamente și la desfășurarea meciurilor sau este ceva mai mult ca atât? Nu, în afara de antrenamente mai sunt mai multe nuanțuri. Cred că antrenamentele astea doar vreo 30% din tot procesul. Cum am aflat eu deja, cum am venit în sportul acesta, băieții au probleme cu vitamine. Adică așa ceva în basket nu se practică, după cum am înțeles. Sau dacă se practică, vitamine foarte simple care nu ajută așa forță mare să dai la antrenamente, să reziști aceste forțe. Altă problemă cu echipament sportiv, dar chiar și un costum sportiv simplu. Încălțăminte pentru jocuri. Adică cum am venit eu în basket, am văzut cum băieții au chiar și încălțăminte și ei care au 3-4 ani deja. Adică nu este bun ca să joace el foarte bine, la un nivel foarte înalt. După cum înțelegem, tu ai văzut basketul care era bine în anii precedenți, te-am văzut în țările de sport, asistând la unele meciuri. Da. Acum, implicându-te în fondarea unui club, ai încercat tu să introduci noi aspecte clubului pe care l-ai fondat? Nu pot zic până când că am schimbat eu ceva, dar eu încerc tot cum cunosc basketul deodată și să introduc careva legi, da, anume în clubul meu. Chiar și ieri am vorbit la antrenament cu băieții care o să lipsească la antrenament, o să aibă oricare amendă, nu în valută, dar anume la antrenament o să fac antrenament mai lung, cu mult mai lung, dacă nu vine odată la antrenament. Deci tu venind dintr-o altă ramură de sport, ai încercat să fii puțin mai strict, da, față de băieți? Le dau alte exerciții. Vreau să întreb cât de mult contează promovarea unei echipe. Mă refer aici la rețele de socializare, promovare pentru suporteri, etc. Da, clubul nostru are o pagină pe Facebook și orice eveniment care noi avem care se referă anume la clubul nostru este pe pagina aceea și el invită deja pe toți, invităm pe toți spectatorii noștri. Poate cândva o să avem și mulți fani. Ce alte idei, surprize, perspective pentru următoarea fază a campionatului are conducerea clubului? Noi deja avem câteva
parteneri a clubului nostru. Și cred că noi așa ne-am gândit, încă nu e stabilit până la urmă, dar eu cred că o să fie tot bine și în a doua parte a Diviziei Naționale noi o să facem câteva surprize pentru spectatorii noștri care o să vină anume la meciurile noastre. O să facem în pauza asta între prima și a doua jumătate. O să facem câteva surprize ca să iasă spectatorii tot pe teren, să arunce mici, așa cum se face asta în NBA. Da? Și o să aibă și câteva prezenturi, da? Maiouri cu logo-ul nostru oficial. Crezi că asta ar putea atrage suporterii la salele de sport? Eu cred că da, dacă până acum nu a fost așa ceva, cred că da, o să fie interesant. Ai menționat puțin mai devreme despre echipamentul sportiv. Uniforma a fost creată conform condițiilor FIBA, au fost imprimate logo-ul echipei, logo-ul Federației de Basket. De asemenea, un lucru mai rar întâlnit, numele jucătorului pe tricouri. Cum crezi că pot beneficia aceste detalii imaginii unui club? Tot asta a fost creat împreună cu jucătorii. Adică eu întrebam pe băieții, băieții, facem așa, da, așa. Adică ei mai mult inii lămureau cum ar fi mai bine să facem. Adică eu am întrebat, numele și familia e scris? Nu, la noi nu e scris, la noi e scris numai, adică numărul nostru. Dar des facem și noi așa, scrim măcar familia. Și cred că așa e mai bine. Dacă tot am vorbit despre ideea fondării acestui club, despre, în general, imaginea unei echipe în campionatul național, haideți să trecem acum cu vederea, să facem o scurtă recapitulare a primei runde a Diviziei Naționale. Au avut loc câteva victorii la limit contra echipelor OASM, acel prim meci unde care s-a decis în ultima secundă prin acele 3 puncte al lui Denis Milniciuc, de asemenea contra echipelor Gamma, Admirals și Viva Basket, victorii la limită. Cum poți comenta acest lucru? A fost interesant, așa cum mă place mie, cu adrenalina, cu multă adrenalină. Eu așa particip și eu la europeni, la mondiale, adică tot timpul nu ne ajunge ceva în smuls și în aruncat, le ajung și adică toți spectatorii cred că gata, am pierdut, dar nu, așa se primește. Ei, și băieții, prima, au fost creată echipă din, băieții au fost în alte echipe, adică din 3, 4, 5 echipe s-au strâns echipa noastră. Și ei nu au jucat împreună niciodată, de asta ei nu s-au deprins. Sper că și-s convins că în a doua jumătate a campionatului național a joace cu mult mai bine. Deci consider că era nevoie de ceva timp pentru ca colectivul da. Să fie mult mai unit și să aibă rezultate. Da, ca să cunoască unul pe altul, ca să simte pe teren. De asemenea, a avut loc o surpriză, o înfrângere în fața celor de la USMF. Cum comentezi și acest meci? A fost un force major, Nicolae Căjuhari s-a traumat. Chiar de la începutul meciului s-a traumat și de asta noi n-am putut deja să scoatem joc aceea. În topul marcătorilor, după cum cunoaștem, în topul 10 marcătorilor sunt doi jucători, Denis Milniciu cu 22,6 puncte pe meci, Nicolae Căjuhari 19,6 puncte pe meci, pe locul 9 clasat. Cum crezi că afectează acest lucru asupra imaginii sau cât mai mulți jucători ar fi posibil în topul marcătorilor din partea echipei Troians? Asta eu cred că stimulează pe alți băieți din echipa noastră ca să ajungă și ei în topul celor 10, da? De asta cred că e bine să facem și noi ca în top 10, o să fie și top 10 și la Troians. Că echipa noastră crește și toți mai mulți jucători avem. Dacă tot am vorbit anterior despre rezultate, haideți să urmărim, stimați telespectatori, topul celor mai frumoase momente a echipei Troian Speranța din prima rundă a Diviziei Naționale.
Dragi telespectatori, am revăzut topul celor mai frumoase momente a echipei Troia Speranța din prima rundă a Diviziei Naționale.
Acum să revenim la un alt eveniment important din fiecare ediție, All-Star. Ce impresie ai tu despre acest eveniment, despre organizarea lui? Am fost prima dată la așa eveniment. Chiar mi-a plăcut foarte mult. Spectatorii toți au fost tot foarte mulți. Cred că vara o să avem sală plină. Dar cred că și la anul o să fie mai mulți jucători din Troians, Speranța. Da, deci acum au fost doi jucători de la Doar echipa doi. Troians, Igor Nistor și Nicolae Cojucar, care a da, luat ar titlul trebui să de fie, MVP. Ar trebui să fie și Denis Melniciuc, dar nu a putut, că au fost în afara țării. Stimați telespectatori, haideți să vedem un rezumat al acestui eveniment All-Star 2016, care a avut loc, la, după cum ziceam mai devreme, la complexul sportiv al Fuzal Arena FMF. Evoluție de senzație, meciul stelelor din basketul moldovenesc. Cei mai buni jucători sub panou din țară s-au confruntat în diverse concursuri individuale, iar evenimentul a culminat cu meciul dintre selecționata Sudului și cea a Nordului. Evenimentul a început cu întrecerile de aruncări la coș, în care participanții au avut reușite spectaculoase de la jumătatea terenului. Cea mai așteptată probă a fost cea a aruncărilor de 3 puncte. Câștigătorul competiției a devenit Anton Rulevski din selecționata Nordului. Jucătorul echipei Don Basket UTML a învins în finală pe Oleg Adamov de la Admiralski și Partida, care a fost transmisă în direct de Moldova Sport, a început calm pentru ambele părți și doar după câteva atacuri ale celor două echipe, mingea nu a ezitat să intre în coș. Echipa Nordului a reușit să deschidă scorul prin Evgeni Nartov, care a reușit primele puncte ale meciului, însă cei din Sud au egalat repede prin Alexander Shakarov. În primul sfert, selecționata Nordului a reușit să se desprindă la 12 puncte, iar scorul la pauză a fost de 28-20. În actul secund, jucătorii Sudului au început mai bine și au reușit să înscrie primii. Aceștia au avut o evoluție mai bună și de mai multe ori s-au apropiat la un singur punct de selecționata Nordului. În cele din urmă au reușit să egaleze la 47, acesta fiind și scorul din sfârșitul sfertului 2. Repriza a 3 a fost din nou în favoarea selecționatei de Nord, care a fost în avantaj pe tot parcursul acesteia și au intrat în ultima pauză a meciului cu o diferență de 4 puncte, 67-63. Deși au fost conduși pe întreaga durată a meciului, echipa Sudului a fost cea care a ieșit învingătoare. Oleg Adamov a marcat în ultima secundă, iar scorul final a fost de 84-89. Și din nou Adamov reușește să marcheze cu sirena. Același Adamov. Nicolae Cojuhar a fost desemnat cel mai bun jucător al meciului. După marele eveniment, Federația Națională de Basket a organizat gala laureaților, unde Eugen Melnik și Margarita Schițenco au fost desemnați cei mai buni jucători din 2015. Stimați telespectatori, am revăzut cele mai importante momente din cadrul evenimentului All-Star. Am revenit în studioul emisiunii Ora de Basket. Vă reamintesc că astăzi îl avem ca invitat pe managerul clubului Troian Speranța, Oleg Sârghi. Știm că acum în perioada de transferuri au avut loc câteva treceri de a unor jucători de la un club la altul. Voi ați achiziționat doi jucători de bază a echipei Don Basket UTM, este vorba despre Anton Rulevski și Vitalie Oprea. Cum v-a reușit acest lucru? Da, noi am avut două transferuri reușite. Transferurile s-au făcut în perioada ianuarie. Dar de fapt noi cu băieții, cu acești băieți, noi am avut discuția vara. Dar băieții mi-au spus că nu au de gând să joace, adică tot sezonul, da, și trebuie să plece undeva peste hotare. Și acum, deja cum am ajuns noi la anul nou, cum avem perioada asta, aceasta de transferuri, la băieți au plăcut cum am creat noi echipă, cum la noi toți prietenesc, adică lor a plăcut tot asta și au spus că hai că noi suntem gata. Deci a contat mult atitudinea pe care a observat-o a conducerii clubului asupra jucătorilor și au decis că a fost nevoie de fapt de timp pentru a observa acest lucru și au decis da. Că vor să se transfere la, da, la clubul vostru. Băieții împreună îi prietenesc de asta, îi vorbesc între dânșii cum la echipa asta, cum la echipa ceilalți. Adică și băieții au spus că la Troian Speranța e bine. Cred că eu nu știu cum au vorbit ei deja cu
cu Rulevski și cu Oprea, dar băieții singur au vrut. N-am cum să nu reprenesc că ăștia sunt doi jucători cei mai buni. Aproape cei mai buni, în top 10, de să spunem așa. Deci sunt jucători care cu siguranță vor fi la selecționată și tu ai avut ca scop de a atrage cât mai mulți jucători care urmează să apere culorile țării. Da, scopul nostru este ca în lotul național să avem 5 persoane, 5 jucători. Cred că vom reuși acest lucru. Da, după cum cunoaștem și cei de la Donbasket au stat în zadar tot acest timp și au achiziționat și ei alți trei jucători legionari din Ucraina, vorbesc despre Alexei Poltaratski, Sergei Matiukevici și Evgenii Iannikov. Urmează în acest weekend să disputați primul meci contra celor de la Donbasket. Bine, vom vorbi puțin mai târziu despre program. Cum vezi tu acest meci? Voi cu jucători achiziționați proaspăt și ei cu lotul lor întărit, cum vezi acest meci? În primul rând, eu cred că a doua parte a campionatului național o să fie foarte interesant, cu mult mai serios băieții să antreneze, fiindcă deja avem câteva echipe foarte puternici. De asta eu cred că am făcut un lucru bun. Am făcut lucru bun și pentru Troian Speranța și pentru Donbasket, dar și pentru alte cluburi. Știu că și în Admirals tot au și transferuri din Statele Unite. Asta eu cred că am făcut un lucru bun și o să facem echipa mai puternică pentru vara. Da, dacă tot ai vorbit despre transferurile care au avut loc în acest intersezon, vreau să vă anunț, stimați telespectatori, că echipa Viva Basket a transferat pe Vladimir Kolesnikov de la Gama Sind, de asemenea l-a achiziționat pe Sergei Mekinin și cei de la Admirals, după cum ai menționat și tu, Oleg, au transferat un jucător din Statele Unite, este vorba despre Isaac David Bill. După cum ziceai tu, crezi că i-a motivat transferurile care au avut loc la Troian, s-au motivat și conducerea altor cluburi pentru a se întări? Eu cred că eu am motivat. Dar, nu știu precis, eu cred că eu am motivat, dar o să facem noi nici cu un gând să ne sfădim cu alte echipe. Am avut câteva discuții deja cu șeful Donbasketului și totul este bine, totul e bine, tot e super. Adică nu ne-am sfădit pentru aceste transferuri care noi am avut. Ce scopuri își propune Troian Speranța pentru a doua parte a sezonului? Scopul nostru este să ne mirim în primii patru echipe și să luptăm pentru campioni. Ai putea face pronosticuri care va prognoze care ar fi acele patru echipe care vor lupta cu siguranță alături de Troian Speranța pentru titlul de campioană? Eu cred că Troian Speranța, Donbasket, Viva Basket și Agra. Stimați telespectatori, dacă tot am vorbit despre clasamentul diviziei naționale, vă propun atenție dumneavoastră cum arată ierarhia națională a campionatului. Unul din cele mai promițătoare proiecte a basketului autohton, Admiral, s-a susținut o partidă amicală în Ucraina. Echipa pregătită de Vasco Atanasov a suferit eșec și își continuă pregătirea pentru campionat. Admiral Chișinău a profitat de pauza din competiția internă și a făcut deplasarea în Ucraina. Trupa pregătită de macedonianul Vasco Atanasov a fost surclasată de echipa Chimiu cu scorul de 64-83. Echipa noastră a comis multe greșeli în timpul jocului. Chișinăuienii au aliniat o echipă compusă mai mult din jucători de rezervă. Oficialii lui Admiral s-au declarat că planifică să mai joace meciuri amicale cu Ucraina și România. În timpul apropiat la Admiral s-ar putea veni un jucător nou din Bulgaria. Răspunsul din partea acestui urmând să vină peste o săptămână. Primul meci din cea de-a doua jumătatea campionatului, Admiral Sova susține pe 7 februarie. Adversarul chișinăuienilor va fi clubul de basket din Râbnița.
Naționala Moldovei de basket și-a aflat adversarii pentru campionatul european masculin a țărilor mici. La campionatul care se va desfășura la Chișinău vor participa 9 selecționate. În urma tragerii la sorți, tricolorii noștri vor fi în grupa B. Selecționata Moldovei de basket și-a aflat adversare pentru campionatul european masculin a țărilor mici. O premieră istorică pentru basketul autohton este că țara noastră va găzdui această competiție de talie europeană. La campionatul care se va desfășura la Chișinău vor participa 9 selecționate care au fost împărțite în două grupe. În urma tragerii la sorți care a avut loc în Germania, tricolorii noștri vor fi în grupa B. Alături de tricolorii noștri vor fi naționalele similare a Armeniei, Țara Galilor, Andorra și Monaco. Partidele din cadrul campionatului european se vor desfășura în această vară în perioada 26 iunie 3 iulie pe Futsal Arena FMF din Comuna Ciorescu. Până acum, în incinta complexului sportiv s-au desfășurat meciuri din preliminarele campionatului european și mondial la fotbal în sală, iar în toamna 2015 s-a disputat în premieră Supercupa Moldovei, iar în această iarnă a fost gazda meciului Stelelor de basket. Oleg, cum consideri tu această premieră în istoria basketului moldovenesc? Pentru prima dată se organizează în Moldova un campionat european la care vor participa, după cum am menționat mai devreme, 9 echipe. Cât de mult contează pentru promovarea și dezvoltarea basketului autohton acest eveniment? Cred că după acest campionat chiar o să fie sălile pline cu copii. Ca să dezvoltăm sportul, eu cred că trebuie să fiecare club, așa cum noi, Troian Speranța, cum Admirals, da, să promovăm acest sport prin rețelele de socializare și cu multe surprizuri, cu ceva interesant, adică să implicăm mulți fani acest sport. Da, dacă tot am vorbit puțin mai devreme despre rețele de socializare, cum crezi, ar fi posibil convocarea unei galerii formate din galerii a fiecărui club, respectiv Troians, respectiv și alte cluburi ca Admirals, la care suporteri asistă la fiecare meci. Crezi tu că ar putea crea o galerie de fani, de suporteri care ar trebui să fie alături de selecționate pentru acest campionat? Eu cred că asta doar între cluburi, nu doar, sau de făcut tot așa o pagină de Facebook, doar pentru fanii a basketului, nu a anume oricare club, dar pentru fanii a basketului moldovenesc. Dacă tot am vorbit despre lotul național și cât de mult contează organizarea unui campionat european în Moldova, haideți să vedem un grupaj de știri din ultimele zile a basketului internațional. CSKA Moscova a avut o evoluție bună în ultima etapă jucată în Euroliga masculină de basket. Echipa pregătită de tehnicianul grec Dimitri Itudis a dispus pe teren propriu de nemții de la Bros Basket scor 91-70. Militarii l-au avut într-o formă mare pe francezul Nando De Colo. Jucătorul trecut pe la San Antonio Spurs a acumulat 19 puncte și a oferit 3 pase decisive, una dintre acestea fiind desemnată pasa serii de Euroliga. Un alt basketbalist care a făcut diferența a fost sârbul Miloș Teodosic, fiind considerat de mai mulți specialiști drept cel mai bun conducător de joc din basketul european. Acesta și-a trecut în cont 14 puncte și 6 asisturi. După acest succes, CSKA și-a luat revanșa în fața propriului public după eșecul din meciul trecut cu Laboral. În clasamentul grupei F, moscoviții ocupă locul secund, fiind în spatele unei alte echipe din Rusia, Himki. Una din codașele grupei este Olympiacos. Formația elenă ocupă penultima poziție în clasament, suferind 3 eșecuri din 5 partide disputate. În ultimul meci jucat, Olympiacos a pierdut în fața lui Real Madrid. Spaniolii s-au impus cu 84-72 și ocupă locul 3 în clasament, poziție care le oferă dreptul să acceadă în etapa viitoare a competiției. Liderul grupei ei este Fenerbahce. Turcii nu au suferit nicio înfrângere în actuala fază de top 16 a Euroligii. Băieții lui Zdravko Obradovic au dispus de croații de la CD Vița cu scorul de 86-73. Cel mai bun la câștigători a fost italianul Luigi Datome. Trecut recent în NBA la Boston Celtic, acesta a acumulat 19 puncte. În clasament, Fenerbahce este urmată de Locomotiv Cuban și Unicaja.
Nici din Novgorod și Union Olimpia s-au întâlnit în duelul codașilor al grupei M din Eurocup. Formația de Rusia a învins la o diferență de 7 puncte față de ultima clasată, scor 81-74. Jucătorii din Novgorod au început în forță partida și chiar din primul act au pus o diferență mare pe tabelă, scor 30-18. În sfertul secund, oaspeții au fost cei care s-au impus cu 20-15, însă gazdele au intrat la pauză mare cu scorul de 45-38. În perioada 3, Union Olimpia și-a trecut pe lista sa încă 20 de reușite, iar cei din Novgorod doar 18. În ultima parte, Nijni Novgorod a făcut diferența și a reușit să obțină victoria cu scorul de 81-74. Într-o altă partidă, liderul grupei I, Oldenburg, nu a întâlnit probleme în meciul cu PAOK. Primul act s-a încheiat la egalitate de puncte, scor 25-25, iar gruparea germană a învins în sfertul al doilea, scor 24-15. La pauza mare, formațiile au intrat cu scorul sub panou de 48-39. Gazdele au dominat partida și în a treia parte, în care s-au impus cu 26-10. Chiar dacă în ultima repriză a punctat doar de 9 ori, Oldenburg a obținut victoria la o diferență confortabilă, scor final 83-71. Stimați telespectatori, am revenit la această primă ediție a emisiunii Oră de Basket. Vă reamintesc că l-avem ca invitat pe managerul clubului Troia Speranța, Oleg Sârghi. Urmează un derby al acestui tur Troia Speranța și Don Basket UTM, ambele echipe având loturi noi, loturi completate în acest intersezon. Cum vezi tu această partidă? Ce atmosferă va avea loc în sala de sport? Eu cred că asta o să fie o repetiție pentru finala. Așa, o mică repetiție pentru finala. Clar lucru că echipele, dacă sunt acum nu de mult formate, adică completate cu alți sportivi, de asta n-a poate nici o echipă să arăte a ceea ce pot ei să arăte la finala. De asta o să fie foarte interesant. O să fie surpriză și pentru noi și pentru Don Basket. Eu, spre exemplu, cred că șansurile sunt 50-50. De asta invit toți spectatorii și fanii a basketului să veniți să urmăriți acest meci. Dacă tot am vorbit despre acest derby, haideți să vedem programul din acest weekend. Mult basket ne așteaptă în acest weekend. Vă îndemnăm, stimați fani ai cluburilor de basket, să fiți prezenți în sălile de meci. Oleg, poate ai și tu o invitație specială pentru suporterii echipei Troia Speranța? Vă invit și pe telespectatori, dar și pe echipa Moldova Sport la acest meci. Cu siguranță o să fie un meci interesant. Suntem la finalul primei ediții a emisiunii Oră de Basket. Oleg, îți mulțumesc mult pentru prezență. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Așadar, dragi telespectatori, vă dau invitație la edițiile următoare emisiunii Oră de Basket cu Andrei Cojăcaru.